Bun găsit, dragilor, la citirea bonus pentru luna februarie. Este citirea pentru toți cei care aveți soarele, luna sau ascendentul în zodia Pești. Vă reamintesc, este o citire colectivă, așa că luați din context doar mesajele cu care rezonați. Dacă vă doriți o interpretare personalizată, poate previziunile astrologice pentru următoarea perioadă, mă puteți contacta la adresa de mail sau de Facebook pe care o găsiți în descrierea videoclipului. Haideți să vedem împreună care sunt mesajele suplimentare pentru voi în următoarea perioadă. Ce aduce nou luna februarie? Ei bine, la voi se pare că aduce o transformare, o schimbare mare în emoțiile tale, în sufletul tău. Poate fi aici o lună cu ceva frământări interioare care să te ajute să vezi diferit viața, care să te ajute, practic, să renaști, aș spune eu, pentru că, așa cum știți, transformarea implică moarte și renaștere. Aș spune că ceva vechi în tine, în concepțiile tale, în ideea de cum se trăiește viața ar putea muri și să renaști ca un nou om, să renaști cu idei noi, să renaști cu dorințe noi și probabil cu un sentiment de noutate, de dorință profundă de a vedea viața cu alți ochi. Cred că toți sau majoritatea trecem printr-o astfel de perioadă profund transformatoare în acest timp, pentru că, așa cum știți, Pluto a intrat în Vărsător și a venit cu un impact emoțional destul de puternic asupra multor oameni. Ai încredere în visele tale. Această transformare ar putea veni și cu un freamăt, cu o frământare interioară cumva, că ceva din tine, parcă parte din tine nu mai e la fel sau nu mai e ce a fost în viața ta. Și de multe ori în astfel de transformări, de perioade transformatoare, ne putem pierde încrederea în visele noastre. Ei bine, îndemnul acesta cumva îți dă curajul de a merge mai departe. Să nu crezi că dacă acum s-a terminat ceva în viața ta, visele tale nu pot deveni realitate. Ba da, ele pot deveni realitate. E foarte important ca tu să nu renunți la acele vise. Dacă ți s-a permis să ai acel vis, e clar că este realizabil. Ei bine, tot următoarea perioadă ne arată din partea ta o generozitate. Ne arată că ai putea fi într-o perioadă a vieții tale în care să te simți mai generos, emoțional, poate material, poate să fii genul care ajută pe toată lumea în perioada următoare. Ei bine, pentru unii dintre voi se anunță un nou job sau o nouă carieră, o schimbare se pare importantă. Iată, așa cum am început etalarea voastră care arată practic o transformare, poate pentru unii dintre voi e vorba de job. Depresie, anxietate și teamă cum că ceva se întâmplă împotriva ta. Ei bine, deja am explicat lucrurile astea, că transformările vin de obicei și cu un impact emoțional destul de puternic, ceea ce ar putea să se resimtă ca o depresie, ca o anxietate. Depresia este acel moment în care ți-ai pierdut speranța, iar anxietatea vine din frica de viitor. Așa că e posibil aici ca transformarea asta să te ducă cumva în genul acesta de emoții, dar nu vă speriați că totul este trecător. Vei primi un sfat util de la un prieten și iată, onoare și respect ce va veni către tine. Nimic nu este întâmplător, dragilor, și poate de multe ori ar fi bine să fim conștienți și să binecuvântăm aceste perioade transformatoare din viața noastră, pentru că ele ne aduc onoare și respect, pentru că ele ne aduc o mai bună viață, ne duc către o viață așa cum ne-o dorim. Dar de cele mai multe ori opunem rezistență la această schimbare. Haideți să vedem care ar fi mesajele pentru cei născuți în zodia Pești din tarot. Să vedem energiile. Mai întâi energia generală.
Ia să vedem care ar fi susținerea voastră în următoarea perioadă. Iată, susținerea voastră este eremitul. Da, poate fi vorba de o perioadă pe care să simți cumva nevoia să o petreci în liniște, în meditație, în rugăciune. E posibil ca ceea ce vine către tine în următoarea perioadă să aibă un impact emoțional care să te facă cumva să te retragi în singurătate, să te retragi, să fii tu cu tine, să-ți pui în gând, ordine în gânduri. Poate fi aici o căutare a ta, poate fi și un mentor spiritual care să apară pentru tine în următoarea perioadă și o descoperire de sine. De obicei, durerea aduce această întoarcere către noi și de cele mai multe ori este utilă, pentru că nu avem timp de noi de cele mai multe ori. Ei bine, 9 de cupe este practic momentul în care reușești să vezi lucrurile dintr-o altă perspectivă și să găsești mulțumirea și satisfacția în ceea ce s-a întâmplat. Da? Poate fi aici și o dorință care devine realitate. Poate fi acel moment în care îți dai seama că visele tale pot deveni realitate și că poate nu întâmplător a trebuit să treci prin ceea ce ai trecut. Încredere mai mare în univers, că totul va fi bine. Cu alte cuvinte, văd aici din energiile care te susțin că reușești și treci cu bine peste această perioadă. Wow, și regina de bâte. Da, e adevărat, poate aici vorbim de o legătură cu un leu, un berbec, un săgetător, dar vorbim de o energie care te susține pe tine. Ce înseamnă energia asta de foc? Putere, creativitate, pasiune. E acel moment în care ești stăpân pe tine, pe farmecul tău, în care ai încredere în ceea ce poți atrage în viața ta. E ca și când ești convins sau convinsă că nimic nu-ți mai stă în cale. Crezi cu adevărat în tine. Și așa cum am spus de cele mai multe ori, perioadele astea transformatoare ne ajută să ne întoarcem către noi și să descoperim comoara din noi. E bine, 4 de cupe ne arată posibil aici pentru unii dintre voi regretul că ați pierdut ceva, că ați ratat o oportunitate. E ca și când vrei să-mi spui aici, am ratat o ocazie mare. Poate ceva în viața ta se termină și ai momente în care ai putea să te blamezi, să te învinovățești că poate n-ai fost atentă și ai ratat această ocazie, n-ai văzut ceea ce venea spre tine. Dar poate fi aici și o distragere, de fapt, de la noi începuturi. Pentru că văd că ești foarte concentrat sau concentrată pe ceea ce ai pierdut în loc să te concentrezi pe ceea ce poți avea de acum încolo. Era o vorbă celebră, dacă o ușă s-a închis, concentrează-te pe fereastră, pentru că ea se poate deschide. Nu știu pentru cine a fost mesajul ăsta, dar am simțit nevoia să îl transmit. Ei bine, ușor, ușor vei păși pe noi teritorii, vei încerca cumva să faci timid pasul către schimbare. Doiul de bâte, așa cum știți, este cartea care ne arată că momentan ești cumva așa între două lumi. Aștepți ceva. Poate ai pășit sau pășești în perioada următoare către noi începuturi, dar parcă totuși un picior a rămas acolo în trecutul tău. Putem vorbi de alegeri în următoarea perioadă. Și iată, am luat încă 2 cărți, nu e nicio problemă, e clar că sunt aici ceva mesaje de transmis. Și iată cum întotdeauna transformarea de multe ori aduce mai multă putere. Poate tocmai această perioadă te ajută să-ți vezi curajul, să vezi puterea din tine, să îți dai seama că poți avea compasiune, că poți fi empatic cu ceilalți, că poți ierta și merge mai departe. Practic este o perioadă care te ajută să realizezi că ești mult mai puternic decât credeai tu că ești. Iar cavalerul de monede, da, poate fi aici o persoană mai tânără care vine în ajutorul tău, o ofertă pe care tu o poți primi, poate fi o legătură, să spunem, cu zodii de pământ, dar
din nou vorbim de o energie ce te susține. Este acea energie care are răbdare, acel om care știe că e nevoie să ia lucrurile pas cu pas pentru a putea fi realizabile. Da? Vorbim de a fi dedicat, de a fi protector, de a fi loial planului pe care tu ți l-ai făcut de acum încolo. Este practic un plan făcut cu grijă pe care îl iei ușor, ușor, da? Aștepți timpul perfect pentru a putea pune în aplicare ceea ce ai gândit, astfel încât să fii sigur că ajungi la destinația dorită de această dată. Este simt aici o etalare foarte profundă care vine cu schimbări total neașteptate pentru perioada următoare, dar întotdeauna benefice, așa cum îmi place mie să spun. Pentru că Universul nu ne vrea rău, nu, vrea să evoluăm, să ne învățăm lecțiile și să mergem mai departe, să trăim frumos, ușor și bine. Sfatul pentru voi, dragilor, care poate fi util în a trece mult mai simplu peste perioada următoare, este steaua. Steaua, aici, spune clar, nu-ți pierde credința nicio clipă. Speră în continuare, ai încredere în visele tale. Ei bine, dragilor, vă mulțumesc din suflet, mulțumesc pentru like-uri, pentru share-uri, spun celor care sunteți mai noi pe acest canal bun venit. Și nu uitați că aștept cu nerăbdare în secțiunea comentarii mesajele voastre. Vă urez o lună minunată, plină de satisfacție și de bucurie.